Eu când am venit afară, bine, am fost de mama cu așa și când am intrat înăuntru, și încă sunt vecini, i-am salutat, așa și încă sunt vecini, până am salutat mă, și am trebuit cu acea și am intrat. Am auzit pocnitura, pocnitura și am ieșit afară. Să văd ce am întâmplat, știm că sunt acolo, păi s-a întâmplat ceva, am auzit țipete, urlete, băi, așa, au, au. Când am ieșit afară, deja era un prins după mașina respectivă, am trecat să scoatem afară, deci ei mei, așa. Am spus la salvare de 100.000 de ori, ca de obicei, și abia au răspuns, m-am închis în nas, deci așa ceva este imposibil, să-ți închidă în nas. Așa, și referitor la sada aceasta, ori închide, ori să faci un giratoriu. Dar de pe fapt nu se închide, că la două săptămâni sunt accidente. Și sunt, unele au fost chiar grave. Bun. Și poate să stăm noi, poate să stea copii, poate să stea, nu știu, să am negru. Explică-ne ce arată mașinile, cum au venit ele? Nu știu, eu nu am afară. Dacă eram afară, vă explicam. Eu eram în casă, când am auzit numai bubuitoarea și am ieșit afară, imediat. 31. Sandu a fugit, că Sandu era acolo. Cum au venit mașinile? Ați apucat să vedeți? Asta a venit de acolo. Eu n-am văzut. Am fost spate. A fost părere cu amândoi. Da, să acum nu zic galbenă cum mai. Ia ziceți, și? Da, știu. La singura soluție. Da. Singura soluție să nu mai avem activitate de genul ăsta. Vii pe la mine acum? Victime, accidente. Unul pe săptămână și trec, nu se opresc la stop, cel puțin 15-20 de mașini pe zi, sunt acele copașe sau dâmburi, cum se numesc, care ar atenționa conducătorii auto că există un stop ca să încetinească viteza. Până nu se montează acele dâmburi, nu se dobă nimic. E mereu accident, uitați, și în partea cealaltă s-a dus o mașină într-un perete, aici intră mereu. Întotdeauna victime, mașini răsturnate, au și murit acum cu 2 ani în urmă un scuterist. Am murit cu scuter aici, deci a fost o tragedie în familie. Am mai murit un om acum vreo 6 ani de la... Pentru niște dâmburi. Ăsta e singura chestie care am înțeles că întrebăm mereu pe domnii...